Deci, astăzi ne-am adunat aici pentru lupta între Bia și Senda. Ok. Eu te voi invita. Eu te voi invita. Uite, vezi, ai și căzut. Mai încolo. Deci, aveți... cu ce va fi? Magie! Oh, da. Ce asta n-are niciun sens? Uitați, hai să începem lupta aia. Au! Ah! Ce? Este corect să folosesc scutul? Dar eu n-am învățat cu scut. Îmi pare rău. Bine, am învățat un pic. Un pic din scut, doar că nu am diferit la ultima vreață. Și câștigătoarea este Sam! O, da. Ești praf. Pa.